Da. Să vedem după aia, să te arătăm când ești mare. Zici, uite ce prichindel mic ai fost. Și uite ce povesteai. Ce povesteai? Zi. Așa? Bravo, așa, povestește-mi tu. Spune-mi cum a fost la cascadă atunci când a mâncat tati ciolanul. Era mare ciolanul? Zi. L-ai văzut și tu? Te era în burtică? Dar mami ți-a povestit atunci? Da, ți-a povestit mami ce ciolan mare papă tati. Și noi ce-am păpat? Noi doi ce-am păpat atunci? Ciorbică? Ciorbică am păpat noi doi. Mai știi? Mai știi tu că noi am păpat ciorbică? Ce ciorbică o fi fost oare? Oare ce-o fi avut ciorbica aia? Ia spune. Oh, o fi fost cu fasole? Cu fasole a fost? Nu cred că a fost cu fasole. Cred că a fost de văcuță. Îți mai amintești? Ai simțit vreo văcuță de acolo prin burticuță? S-o simțit vreo văcuță? Da? Vai, vai. Acum mai mănânci ciorbă de văcuță? Nu mai prea mănânci acum, nu mai, acum tot ciorbă de pui mănânci. O să-ți crească pene la cât pui mănâncă mami. O să-ți crească pene, da? Și când vine ploaia, o să te ude și tu nu o să te uzi, că penele de la găină sunt așa unse cu un ulei ceva. Și nu stau apa pe ele. Sau la gâscă e așa oare? Gâscă e așa. Da? Care o fi, gâsca sau găina? Că nici nu mai știu. Lasă, când o să învețe băiețelul animalele, le învățăm împreună iară. Învață și mami cu micușelul. Nu? Dar tu de ce te-o scoți din buță? De ce vrei să scoți din buță? E prea mare? N-are loc în guriță? Că tu n-ai dinți acum. Ce mai trebuie să ții în guriță în afară de din buță? Îți spune tu. Ce mai? Că dar n-ai dinți, degeaba te superi. Nu ai și nu ai. Ce să-ți fac? Nu. Acum de ce te-ai zăbălat? Da. Vrei